Bun găsit, buburuze năzdrăvane! Vai, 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 găinușa noastră din greșeală a spart ouăle în care ea avea, priviți, câte un puișor, că este scrisă cifra 1, tot ea a scris, și o ușoare în care ea avea câte 2 puișori, pentru că ea a scris și aici cifra 2. Haideți să o ajutăm să facem o magie și cumva să-i facem o ușoarele acelea să fie din nou întregi. Ce spuneți? Iată, aici am mai găsit jumătățile de ou sparte. Găinușa noastră a desenat, de fapt, o bulină. Asta înseamnă că aici ar trebui să stea un puișor, nu? Iar pe această jumătate de ou, coaja de ou, a desenat 2 buline. Înseamnă că aici ar trebui să fie 2 puișori. Haideți să încercăm să găsim, ca printr-o magie, formula magică și să-i dăm oușoarele găinușei așa întregi, cum erau la început. Ia să vedem. Oușorul pe care este scrisă cifra 1 și să-i căutăm cumva perechea. Iată, am găsit cifra 1, o bulină și încercăm acum să reparăm oușorul stricat și iată, în acest oușor se găsește un puișor. Poftim, găinușă moțată. Cred că ești mulțumită. Iar acum să luăm acest oușor spart pe care găinușa noastră a scris cifra 2, să-i căutăm și ei jumătatea. Am găsit! Da? Priviți, aici sunt 2 buline. Asta înseamnă că în acest oușor ar trebui să fie 2 puișori. Cifra 2, 2 buline. Iată. Găinușă moțată, uite, ca printr-o magie ți-am dat puișorii înapoi. Un ou în care găinușa noastră are un puișor, pentru că este scrisă cifra 1, și alt ou în care se găsesc 2 puișori, pentru că a avut grijă găinușa să scrie cifra 2. Și iată acum este tare fericită că și-a găsit puișorii. La revedere, găinușa moțată! La revedere, copii!